Hai să vedem. Hai, mă prind? Nu, începem aici. De acolo să începem? Ready, set, go, de la set. De aici să dăm startul? Bun. Cine dă startul, eu sau tu? Deci 1, 2, 3, 4, 10, 9, 8, 8, 7, 7 și da. 2, 3, 2, 4 și 4, 3 și 4 și 2 și 1 și 0. start! Și după mine. După tine? După mine, după mine, după mine. Am pus aparatul ca să-ți fac un film și de aia vreau să mergi pe aici și te vadă aparatul. Hai. Come on. Aici. Mă prind? Hai, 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 hai. Mă prinzi tu? Hai, dacă e pe aici. Dar nu facem video. Nu facem. Hai, te prind pe aici. Ia-o în față. Am câștigat! Câștigat. Și Eu am câștigat. Ura! Cine a câștigat? Cine a câștigat? Cine a fost campion? eu. Păi mai în trecut? Da, aici era câștigarea. Acolo era sosirea, vrei să spui. De startul a fost acolo și sosirea unde e? Nimic, nu știu unde e încă. Să ne oprim aici. Aici să ne oprim? Ok. Da, acum Ce e asta de aici? Cum îi spune la asta? hopscotch. Și pe românește cum îi spune? Da! Dar pe românește cum îi spune? Hopscotch. I mean... Mie să-mi spui cum îi spune pe românește, mă, tataie. Șo? Nu trebuie să... Cum îi spune? Șo? Șotron. Șotron, pe vezi că știi. De ce umbli acolo? Că acolo tati trebuie să pună, să protejeze robinetul ăla ca să nu înghețe. Acolo e ceva? Nu umbla la prize și la asta. Știi că n-ai voie să umbli la prize, nu? Black alarm button. Hmm? I pressed the black alarm button for my friends. Acum spunem și pe românește, că eu știu. Apăsat butonul negru de alarmă pentru colegii mei de la școală și peste tot. Era butonul meu negru de salvare pentru Bun, colegii acum mei. poți să spui pe engleză, nu mai trebuie să zici pe... Grandpa, Yeah. I have to press the back button for my friends. Otherwise, I couldn't hear their voices. Și asta ce înseamnă? Ca să pes la numai negru, la roșu e numai pentru alți colegi, pentru peturi era. Dar pet ce înseamnă? Era ăla negru unde e. Da, dar nu mai desface de acolo, că nu avem voie nici cum să desfacem de acolo. Știi foarte bine, da? Da, Ok, bine. Cum a fost azi la grădiniță? Nu mi-ai spus. foarte frumos. Da? Și te-a certat cumva? Nu? Da, ați ieșit afară? Da, am ieșit afară. Ați ieșit afară astăzi? Răspundem dacă ați ieșit afară. Da, nu am ieșit afară, că Ok.